Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Unii dintre voi m-ați întrebat deja și mă bucur că întrebați. Chiar am primit întrebarea aceasta chiar la sfârșitul anului trecut. Nu eram deja în 2024 și am primit întrebarea când va fi următoarea perioadă de 40 de zile de zidirea unui altar de închinare. Când am primit asta la sfârșitul anului trecut, m-am bucurat și văd că sunt persoane care abia așteaptă din nou să se închine lui Dumnezeu și să continue să zidească acest altar de închinare. Voi comunica în grupul de altare, mai exact încă, când va fi, și poate o să comunic și aici, dar deja cei care sunteți interesați, începeți să vă rugați și voi vedea când este mai bine să începem și voi anunța și ca cei care vor să fie, adică să știți și să putem să începem să facem asta și Domnul să ne ajute. Vorbim despre lucrurile care trebuie să le știm dacă vrem să primim instrucțiuni specifice. Îți vorbesc despre asta pentru că personal, unele instrucțiuni specifice care le-am primit din partea lui Dumnezeu au făcut diferență. Deci știu cât de valoroase sunt. Știu cât de valoroase sunt. Dar trebuie să știi anumite lucruri. Și, de exemplu, vedem aceste lucruri, dar unul care zic repede, trebuie să știi că Dumnezeu vrea și poate să-ți dea instrucțiuni specifice. Numărul 1, 2, trebuie să știi că vor fi situații unde vei avea nevoie de o instrucțiune specifică, care nu o vei găsi în cărți, nu vei găsi poate la frați, unde chiar sunt situații unde vei citi Biblia și dar Biblia nu da informații specifice pentru tot. Deci uneori chiar vei citi Biblia și nu vei ști ce să faci. Vei ști mare generic. Dar sunt situații unde contează să faci ceva specific, nu generic. Da. Deci, un alt lucru important, am văzut că este important să știm că sunt diverse căi prin care Dumnezeu vorbește. Nu am intrat în adâncime în ele, dar vedem dacă o să acum sau să facem asta acum sau cu altă ocazie. Pentru că e o temă vastă dacă te gândești. Trebuie să știm că e important starea luminoasă dacă vrem să facem voia lui Dumnezeu, dacă este stilul nostru de viață sau suntem interesați să aflăm anumite informații doar că noi avem nevoie. Asta e un lucru important de corectat. Ca să zic așa, un alt aspect, pentru că ți-am zis, sunt diverse lucruri care trebuie să le știi. Dacă vrei să auzi, să primești instrucțiuni specifice de la Dumnezeu. Un alt aspect este să înțelegem că asta o să fie, nu știu cum să, dar o să fac ce pot mai bine să transmit acest adevăr cel mai bine. Ok, hai să spun așa. Dacă vrei să primești instrucțiuni specifice de la Dumnezeu, trebuie să înțelegi că sunt lucruri sau
Dumnezeu vorbește în momente specifice și la locuri specifice. Dumnezeu a hotărât anumite locuri unde vrea să vorbească și alte locuri unde e tacere. Ce vreau să spun prin asta? Îți dau un exemplu. În Vechiul Testament, în Exod 25, versetul 21, Biblia zice așa: să pui capacul ispășirii pe chivot și în chivot să pui mărturia pe care ți-o voi da. Acolo mă voi întâlni cu tine și de la înălțimea capacului ispășirii, între cei doi eruvimi, așezați pe chivotul mărturiei, îți voi da toate poruncile mele pentru copiii lui Israel. Cortul era mare. Cortul avea curte exterioară, locul sfânt, locul preasfânt. Dar Dumnezeu a ales un loc specific unde să vorbească. Specific unde să transmite informații. Unde să transmite instrucțiuni. Așa că, de exemplu, dacă vrei să-l auzi în curte exterioară, s-ar putea să nu-l auzi. Dacă intri în locul preasfânt, s-ar putea să nu-l auzi. Dar dacă te poziționezi acolo unde a zis că va vorbi, s-ar putea să-l auzi. Și de fapt, asta chiar s-a întâmplat. Biblia zice, acolo mă voi întâlni cu tine și la înălțimea capacului ispășirii între cei doi eruvimi, așezat pe chivotul mărturiei, îți voi da toate poruncile mele pentru copiii lui Israel. Dacă ne ducem la cartea lui Samuel, Samuel, un om deosebit, mă rog să fiu un Samuel, mă rog să fiu o Samuel, da, pentru generația ta. Biblia spune în cartea lui Samuel, Samuel 1:3, tânărul Samuel sluja Domnului înaintea lui Eli. Cuvântul Domnului era rar în vremea aceea și vederile nu erau dese. Te întreb, cum Samuel a primit cuvântul lui Dumnezeu într-o vreme unde vederile erau rar, cuvântul Domnului era rar și vederile nu erau dese. Biblia zice așa: tot pe vremea aceea Elia începea să aibă ochii tulburi și nu mai putea să vadă. El stătea culcat la locul lui. Iar candela lui Dumnezeu nu se stinsese încă. Și Samuel era culcat în templul Domnului. Unde era chivotul lui Dumnezeu. Exact chivotul care Dumnezeu a zis lui Moise: deasupra îți voi vorbi. De ce a făcut Samuel când vine aici? Biblia zice, când Biblia zice Samuel era culcat, nu se referă că a venit ora 9 și Samuel a început cascatul a început și a zis, hai să mă duc și eu să dorm la chivot. Nu. Era obiectul cel mai sacru. Nu te duci să faci nici o siestă acolo. Când Biblia zice culcat, se referă, cu siguranță era culcat, adică prosternat pe burtă. Prosternat înaintea lui Dumnezeu. Cum o să face 40 de zile și 40 de nopți zidirea altarului. Prosternat. Dar ce a făcut el? S-a poziționat într-un loc unde Dumnezeu în trecut a vorbit și a zis, voi vorbi aici. Și atunci Domnul a chemat pe Samuel. Când Samuel s-a poziționat unde trebuia, unde era chivotul. Nu e nimic la întâmplare în Scriptura. Pentru că Scriptura putea să zică și Samuel era culcat în templul Domnului. Punct. Știm că în templu sunt tot fel de ustensile, inclusiv chivotul. Deci putea să zică doar în templul Domnului. Dar când ți se spune, el era în templul Domnului, unde era cu chivotul lui Dumnezeu, atunci Domnul l-a chemat. Îți dai seama, poziția lui lângă chivot a provocat ce s-a întâmplat. Uneori citim Scriptura, credem că, ok, s-a întâmplat asta pentru că atunci era momentul. Și atunci ne scapă ceva și așteptam și noi și zicem, ok,
o să vorbească și mie când o să fie momentul. Și nu ne dăm seama că nu era vorba că era momentul. Era vorba că s-a poziționat unde putea să audă. Ai. E ceva care vreau să zic, dar dacă era poate la un weekend de post sau la o zi de post, aș fi spus, da, nu o să spun asta acum. Dar îți garantez, am învățat din experiențe foarte clare că uneori să-L auzi pe Dumnezeu, trebuie să te poziționezi într-un loc. De aceea când citesc acest text, văd ceea ce nu vedeam înainte, când îl citeam cu mulți ani în urmă. Apoi a venit un moment, zic, dar stai un pic, nu este o întâmplare. S-a poziționat lângă un loc unde Dumnezeu a zis că dă instrucțiuni și vorbește. Și un adevăr, nu doar pentru a primi instrucțiuni specifice, dar în general pentru a primi ceva de la Dumnezeu, este unde te poziționezi. Să știi unde să te poziționezi. Uneori Dumnezeu va da chiar instrucțiune numai pentru asta. Să spune la cineva, ok, o să am grijă de tine, dar poziționează-te acolo. Ilie, o să am grijă de tine, dar du-te la Kerit. Vei ba apa din izvor și a poruncit corbilor să te radase acolo. Dacă vrei să-L auzi pe Dumnezeu, să primești instrucțiuni specifice, va trebui să înveți să te poziționezi. Să știi unde să te poziționezi, cum să te poziționezi. Să-L auzi. E fantastic. E fantastic acest lucru. Știi, sunt așa excitat pentru că mi-amintesc anumite experiențe unde am învățat asta. Ești într-un loc, nu e nimic. Te pui într-un alt loc, auzi cerul. Ai. Ok, hai să mă... Nu. Textul care vreau să citesc, să ți-l citesc mâine. Asta e prea important. Dar Domnul să te binecuvânteze. Mă opresc aici astăzi.